Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem la țară. Primul meu vlog de pe canalul ăsta la țară. Suntem la țară. Acolo e cușca câinelui. Mai avem mai mult, avem 6 câini și 11 pisici prin zonă pe aici, dar nu știu unde să le găsesc. Stați că e pe zoom asta, ok? Acolo o mașină și asta este o poartă mai veche. Pardon. Cum se zice, o cușcă de astea pentru câini. O casă pentru câini, că nu știu dacă zice cușcă, în fine. Lol, am găsit o rangă. Am găsit o rangă. Lol. Ești nebun, am găsit o rangă. Lol, nu știu dacă e rangă. Nu știu, habar nu. E o rangă de asta sau nu știu ce este. Pare că e rangă. Da. Cred că de asta să pui florile pe el, nu știu, habar nu. Bine. Bun, hai să mergem pe aici. Florile, ăla e francezul, cum îi zicem noi. Una dintre cele 11 pisici. Niște pânze morți pe aici. Mai de asta. Mai apă în mol. Aici e garajul. Pe cameră se vede mai înțeț. Aici. Asta să vă arăt. Fiți atenți. Am un board de Dacia 1300 în încăperea asta aici. Aici, după poarta asta, este un board de Dacia 1300. E foarte vechi. Vreau să vi-l arăt. Că nu pot să deschidă poarta aia. Mai deschide cu ranga. Sau ce naiba fi aia. Ziceți și mie în comentarii ce chestia asta. Deci că e cu rangă. Florile. Astea nu știu cum se numesc. Niște flori galbene. Basic. Hello. Da, stai să vă arăt casa întregime. E mare. Acum. Astea florile. Stați puțin. Da. Aici frusina. Aveți și voi la bunici o cadă de asta în curte pe aici. E vechi. Așa. Ăla ce n-am mai pe aici. Și pe ăsta. Foaia lor. Era să-mi pic sărăgutul. Stați puțin. Bun. Aici este o găină, nu știu dacă o vedeți. Aici este rasa găină, patață japoneză. Aici avem toate găinile. Avem și găini și porci. Dar să vă arăt găina aia. Asta e o găină bolnavă. Uitați cum dă din capul ăla. Vedeți, e bolnavă, are probleme la cap. Își răsucește gâtul, capul. Ia uitați, ia vină mă. Ia uitați, lol. Creepy. Hai să vă arăt și găinile. Să închid asta. Ne vedem. Aici avem bordul de Dacia 1300, să vă arăt. Bă, ce este aici? Asta nu știu. Ce? Stați, unde e mă? Parcă era aici. Aici avem un de la viță de vie, da, de struguri. Mamă, sunt mai căpuși, hai că mai sunt căpuși dacă e. Mașinii ies puțin, cu peci. Băi! E cu aici. Bă, dar unde trebuie să fie, mă? Cred că l-au aruncat. Da, fiți atenți. Aici e, nu, acolo era, că nu mai țin nicio minte. Aici avem
În casă. Și uite, aici era bordul de Dacia 1300. Da, l-au vândut la Fiat vechi. Credeam că mai e acolo, păcat. E aici Shakira. Bun. Mamă, ce apă e aici. Falio, m-am umplut tot de mănămăr. Și aici este, să zicem, cotețul găinilor, da. Astea sunt coșurile de unde își depun ele ouăle. Mamă, lol. Fiți atenți. Falio, nu mai prinde. Fiți atenți. Lol, ce biciclete șmechere. Biciclete de pe vremea comuniștilor. Niște roți. Astea cred că sunt roți de Opel, de Ford, de la vechi, nu știu, habar n-am. O bancă de asta veche care aveam la intrare la poarta aici, acolo. Hai să vedem dacă avem aici, un pic de zodie. Asta. Dar ce naiba s-a întâmplat aici? Bun. Ceva ou? Nu? Mamă, ce besne aici. What the fuck, mă spune? Dă-te, mă. Sut. Nimic? Dă-te, mă. M-am umplut tot din amur. Mamă, ce frig e afară. Cred că sunt minus. Mamă, iată pe astea. Lol. Nu știu cum intru pe aici. Ce naiba îmi vine, mă? Bun. Aici am îngropat 3 câini, un husky și 2 câini obișnuiți. Și au murit și am îngropat aici. Uitați. Mai pisică acolo, lol. Prin gradul ăsta, aici nu e curtea noastră. Altă curte. Lol, ce frumoasă e, are un punct negru pe năsuc acolo. Are un asfre, cum îi zic eu. Foaie. Dă să ies de aici, că băgăm așa. Tași, mă! Acolo rațele. Să văd acasă, m-am oprit de 1000 de ori. Aici. Vetuștele, alte găini. Da, uitați cum este. Sărănie. Mă, cred că am răcit în cucina asta. Am umplut tot de... am găsit niște cudui. Uite. M-am speriat. Cudui. L-am aruncat că nu mai sunt bune. Există compote din gutui? Da, cred că există compot din gutui. Habar n-am, nu știu. Da, cred că există. Da. Și cam acesta a fost și episodul de astăzi. Like și subscribe dacă v-a plăcut și mai aveți videoclipul la țară, că mai stau încă 2 zile. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!